Iar drumul rudroanelor de la Lumânări a fost acoperită cu un strat de plumb care acoperea stratificura și operațiunea de restaurare al noastră constă în curățarea stratului de peliculei de culoare, unde sunt fisuri, integrarea lor, echipuirea fisurilor, unde sunt desprinderi, consolidări. După ce se face operațiunea de echipuire, venim și integrăm. Face o integrare ca să nu se mai vadă tipul dinainte și să poată să fie pictura unitară. Această restaurare dominează picturii vechi? Nu. Are vreo influență asupra ei? Pictura originală, pictura originală este Lucian și Artatino, dar a fost intervenit în 84-86. A fost intervenit de un pictor local, Vulcu Pascu. S-au făcut unele greșeli, s-au făcut repictări. Noi am încercat unde s-a putut să luăm acele repictări și să dăm de adevărata pictura lui Lucian și Artatino. Operațiuni foarte elaborate. Da, nu s-au făcut. Putem să ne bucurăm în curând de picturile originale ale lui Lucian și Artatino? Da, s-au descoperit, încă au rămas picturi, am mai ieșit de capac noi și le-am scos la lumină, da, se poate bucura, dar cele care n-au... Știi că se spunea la un moment dat că mai există un singur înger, parcă, din pictura originală. Le-am decapat, am îndepărtat repictarea și... Lucian a lucrat mai la portrete, tot ce este decorațiune făcute de un pictor italian, decorațiune originale, pentru că ele au fost intervenite, iar au fost repictări, au anumite scene, au venit și s-au făcut după pictura originală, pentru că inițial au fost foarte multe decorațiuni. Problemele care au fost aici de problemele istorice, pentru că Lucian, tot ce știm aici, nu a avut o viață bună, pentru că au fost anumite. Da, era este cunoscută povestea de dragoste și povestea de dragoste și el și nepoata primarului, da? Care s-a adăunat muncii lui. Bineînțeles. Opoziția care veneau și intervențiile politice, care, da. Cei care veneau și măsurau de mediu. Măsurau și cântăreau și cântau s-a pus și tot timpul nu a avut condiții de ale. E adevărat, totuși este o pictură de un mare artist. Este Lucian Artatino, care spunea și pictorul restaurator Andrei și a fost mai puțin cunoscut decât Lucian. Mai puțin cunoscut pentru marele public, da. Faceți și pictură în ulei. Da. Expoziția, da. Vamos ahora para ver una exposición donde... ¿Dónde están? Sí, están sus cuadros. Da.
niște masă. A, dar vă pot da pentru fiecare un client. Așa? Gata, puteți. Muzeul Județean Teleorman funcționează în actuala clădire din anul 1997. El găzduiește mai multe expoziții, între care expoziția permanentă de etnografie, care se numește Aspecte etnografice teleormânene, ce prezintă viața satului teleormânean din ultima sută de ani, apoi prezintă expoziții temporare de arheologie, dintre care avem două, una la etajul întâi și una la parter, ce prezintă ceramică medievală, și expoziția în care ne aflăm, o expoziție de pictură, ce prezintă lucrări ale unui grup de pictori care lucrează la restaurarea picturii din Catedrala Sfântul Alexandru din Alexandria. Lucrările din această expoziție aparțin atât unor pictori maturi, cât și unor tineri, studenți, care lucrează împreună cu aceștia. Ei sunt cei care au curățat și care au lucrat efectiv la mica capelă de la Vitănești, ce adăpostește osemintele omului nostru politic, Victor Antonescu. În sălile muzeului organizați expoziții cu descoperirea arheologice numai din județul Teleorman sau și expoziții itinerante din alte muzee din țară? Organizăm și expoziții itinerante din alte muzee, însă momentan adăpostim expoziții cu exponate ce aparțin Muzeului Județean Teleorman. Știu că în Alexandria nu există o sală specială de pictură, o galerie de artă, unde se pot organiza expoziții de pictură. Muzeul de istorie găzduiește aceste expoziții de pictură prin bunăvoința lui, ca să spun așa. Mai veți face în continuare asemenea expoziții? Sigur, sigur. Într-adevăr, orașul nostru nu dispune de o galerie de artă. Muzeul este cel care găzduiește acest gen de expoziții. Am mai organizat și în alți ani, și în 1999, o expoziție de pictură organizată de medici pictori. Deși nu asta este specific de galerie de artă. Evident, el este un muzeu de istorie, de istorie și etnografie. Dar prin bunăvoință se pot face. Sigur, da, evident. Sunt Luminița Gheorghe, sunt muzeograf etnograf la Muzeul Județean Teleorman. Vă mulțumim. Cu multă plăcere.